Am nevoie. Eu spun, sunt owner, conduc acest business și spun, da, am nevoie de un ERP. Că am aflat eu că e singura soluție, da? Acum, cum ajung eu să îmi aleg sistemul ERP potrivit? Că nu e deloc simplu. Dacă căutați pe Google despre ERP, o să vedeți că de cele mai multe ori o să vi se spună că poate fi una din cele mai scumpe investiții din cadrul unei companii. Să vă cumpărați un ERP ca serviciu. Deci cel mai scump serviciu pe care îl puteți cumpăra, pentru că schimbă tot ce se întâmplă în organizație în următorii ani de zile și este poate unul din cele mai importante proiecte pe care o să le aveți în cadrul organizației. În primul rând, ce furnizori aduc la discuție și cum îi găsesc. Și noi am dat câteva soluții aici. Cel mai important este, din punctul meu de vedere, întreabă prietenii tăi. Ce business-uri mai au, cei care au business-uri, ce folosești tu? Asta este realitatea, pentru că suntem oameni și lucrăm pe bază de încredere. Și atunci mă duc către oamenii pe care îi cunosc și atunci mă interesez de la ei. Chiar te uiți la concurență să vezi ce soluție și-a implementat, pentru că e important să vedeți soluții care sunt pe domeniul dumneavoastră de activitate. Să vă ajute să preluați un know-how, o să vedeți mai târziu de ce. Google, e simplu, căutați ERP, ERP Cluj, ERP ce vreți voi și ați găsit cei care își plătesc bani pentru reclame și ceilalți care nu. Căutați lista și căutați cei care vă aleg, care vă pot furniza ERP-ul. Există și soluția de a căuta un consultant de business, mai ales pentru proiectele mai mari este cumva recomandat să cauți pe cineva care să te urmărească și să te ajute în căutarea asta, dar atenție pe cine îl căutați ca să nu fie părtinitor. Recomandarea pe care am văzut-o chiar și în cărțile de specialitate, și o să fac o mică paranteză, la ieșire cine dorește, avem niște cărți legate de, o carte legată de ERP. George o să povestească puțin despre ea și proiectul nostru pe care l-am avut acum câțiva ani de zile, când am făcut 20 de ani. Trebuie să te focusezi, să-ți alegi o listă de 3 furnizori cu care, top 3, pe care să-i aduci la masă ca să ai ce să compari. O să vedeți și ce să comparăm. Creezi o echipă internă pentru selecția furnizorului, îți iei oamenii de încredere, cei care conduc departamentele, astfel încât fiecare să vină cu nevoile proprii și să vadă, să-și dea cu părerea despre, o să vedeți mai târziu, soluție, oameni, lucrurile de care au ei nevoie acolo. Și cum am spus, aleg cele mai bune 3 soluții, merg cu ele și în pasul 2 să vedem cum îl alegem pe cel cu care o să lucrăm. Cerințe tehnice obligatorii. E clar că voi ca organizație aveți un domeniu de activitate și atunci este foarte important să vă focusați pe nevoia voastră cea mai mare. Eu dacă mă duc la o companie de producție, primele prezentări se vor duce către producție. Deci acolo o să fac primele. Ne focusăm pe acea zonă, e practic business-ul unde se învârte totul și ne focusăm pe respectiva lucruri. După care mergem și ne extindem către celelalte soluții. O să vă arătăm în partea a doua ce soluții avem noi, cum le-am feliat pe fiecare în parte și cum le abordăm. Ne-a ajutat foarte mult să ne eficientizăm implementarea. Mai mult decât soluția tehnică, aici fiecare furnizor vine și își prezintă practic avantajele proprii și trebuie lăsați, din punctul meu de vedere, să-și povestească cât mai mult din ceea ce au ei ca și puncte forte, pentru că trebuie să comparăm punctele forte ale fiecărui sistem și punctele slabe ale fiecărui sistem. De aici e un întreg răspuns pe care o să-l aveți la sfârșit cu cine vreți să lucrați. Soluția tehnică însă, să știți că nu este la fel de important față de soluția tehnică, este și cu ce oameni veți lucra din partea furnizorului. Am avut cazuri în care am fost întrebat despre cine o să implementeze, că nu e cel care vinde, nu neapărat e cel care implementează.
Și atunci e important, din punctul meu de vedere, să întrebați ce echipă vom primi pentru implementarea de ERP. Pentru că s-ar putea să am un furnizor cu o soluție tehnică foarte bună, dar cu o echipă care nu este cea mai bună. Din punctul meu de vedere, mi se pare obligatoriu să întrebați acest lucru, să înțelegeți cu ce oameni veți lucra când veți lucra. Pentru că poți să faci o implementare foarte bună, cu oameni foarte buni, cu o soluție medie, și poți să faci o implementare foarte proastă cu oameni slabi și cu o soluție foarte bună. Deci realitatea din teren contează foarte mult echipa de implementare. Avem partea de post-implementare și am mai întâlnit cazuri în care am mai fost la clienți, au spus în felul următor: am implementat, a mers bine, dar după mi-e foarte greu să lucrez cu ei. E foarte important să vă asigurați că veți avea servicii post-implementare de calitate, pentru că o să vă mai povestesc mai târziu pentru ce este important. Serviciile post-implementare pot să vă strice, să spunem, calitatea unei implementări, pentru că veți avea nevoie de tot felul de noi provocări și dacă ei nu vin către voi să vă ajute, o să vă simțiți dezamăgiți. Aveți acolo SLA, Service Level Agreement, este conceptul pe care noi îl oferim ca și suport, în cât timp vă rezolvăm teme care țin de funcționalitatea sistemului și în cât timp rezolvăm anumite dezvoltări. Și întrebați de cursuri suplimentare, să vă asigurați că ele sunt cumva în aceeași idee cu ceea ce vi s-a vândut la vânzare, adică la proiectul de implementare versus serviciile ulterioare, să nu ne trezim că cumpărăm niște servicii cu o anumită sumă și ulterioarele sunt mult mai mari, pentru că asta înseamnă că voi deja sunteți captivi pe soluția respectivă. Cum rezolvați punctul 2 și 3, recomandările de la clienți. Foarte des primesc cerințe de genul: aș vrea să-mi dai o listă de clienți cu care să vorbesc. Și eu mă bucur atunci că am ce să dau. E foarte important să înțelegeți feedback-ul din piață. Unii vor să meargă să și vadă la client soluția. Din punctul meu de vedere, nici nu prea ce să vadă. Să vezi un om care dă un click și a ieșit factura, e greu să vezi lucrul ăsta, dar poți să stai de vorbă cu omul care a implementat acolo, cu ownerul, care este feedback-ul. Aia contează cel mai mult, nu dacă dai un click. Abia pe locul 5 eu am pus prețul, nu neapărat că vrei să vindem scump, și că în realitate contează mai mult să se livreze corect decât prețul aferent. Adică am avut cazuri în care n-am negociat nimic la preț, pentru că am spus: dacă vreți lucruri de calitate, știm clar că ăsta e prețul. Și clientul a înțeles, chiar dacă eram cei mai scumpi dintre toți de pe piață, și acest client este în sală cu noi. Sau, v-am spus, pentru proiectele foarte mari, cauți un consultant de business care să-ți facă și un cai de sarcini, să se pregătească organizația. Am avut astfel de colaborări, chiar astăzi Alexandra o să ne povestească experiența. În proiectele mari e destul de important lucrul ăsta. Noi reușim să facem acest lucru chiar dacă nu există un consultant de implementare, un consultant de business înainte, pentru că avem o metodologie foarte bine pusă la punct. La sfârșitul acestei părți o să vă povestesc despre ea, care ne ajută cumva să abordăm foarte feliat fiecare proces din cadrul organizației, să-l putem administra și implementa cu succes.